Bagă-și papuci. Nu la papuci, mama. Tu vezi că ești la cinema? Te filmează, tata? Fă altceva mai interesant. Hai, vină încoace. Așa, mămică, așa, așa, așa. Hai, hai. Auzi aparatul. Cred că la aparatul. Ce faci în zile? Bău? Dacă zic că la aparat vine, uite. Ce-ai găsit? Îl dau, stai un pic. L-a găsit. La aparat ai venit.